Bună ziua, mă numesc Gagiu Ion, am frumoasa vârstă de 96 de ani, locuiesc în București. Scumpa mea soție, participând la concurs canalul Facebook, a avut plăcerea să câștige. M-a convins să accept să o iau eu pentru că eu aveam nevoie. Ce se întâmplă? Regret că n-am făcut la timp implanturi. Regret, deși posibilitatea mea. Când am mai solicitat implanturi, medicii respectivi au avut rețineri datorită vârstei. Eu am încredere că sănătatea pleacă din gură. De mici copil ai grijă de dinți. Dinții sunt totul. Poate vorbesc și cu specialiștii care au realizat această minune, că e ușoară și plăcută, cum nu vă puteți imagina. Urmează să mă acomodez cu minunea așa de bine, o suport încât pot și vorbi fără să am nicio jenă. Da, e perfect. O recomand la vârsta mea. Cavitatea bucală nu trebuie neglijată sub niciun aspect. Clarea este perfectă și recomand tuturor celor care au asemenea situații să vină la Dent Plus.